Această emisiune este prezentată de Bloom, Alumil, sisteme arhitecturale, Devalt România, Everart, canapele la comandă. Salonul de mobile Milano 2025 a fost locul unde designul a devenit manifest pentru oameni. Anul acesta, totul s-a învârtit în jurul ideii de confort, sustenabilitate și legătura profundă dintre om și spațiul în care trăiește. Sub tema Thought for Humans, designerii au renunțat la formele rigide și au îmbrățișat liniile organice, fluide, inspirate direct din natură. V-am făcut curioși? Atunci rămâneți cu noi și aflați care sunt tendințele care ne vor modela interioarele în acest an. Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Casa Magazin. Sunt Alexandra Conea și vă invit alături de noi în următoarele 30 de minute. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi, la Casa Magazin, venim cu un mix spectaculos de idei și tendințe care te vor pune pe gânduri și pe treabă. Vorbim despre iluminatul viitorului direct de la Euroluce 2025, design, tech și atmosferă, toate într-o lumină nouă. Arhitectul Raluca Boroș îți arată cum să-ți amenajezi un apartament de închiriat cu buget minim, dar cu maxim efect. Rămâneți cu noi pentru că facem un tur și prin caravana cu soluții smart pentru mobilier funcțional. Direct de la inventatorii primului sistem de tip pergolă retractabilă cu acoperiș textil, vă aducem cele mai noi și cool produse de umbrire. Și dăm detalii exclusive despre conferințele Casa Magazin de la Energy Expo pe 24 mai. Rămâi cu noi pentru o ediție plină de vibe, tendințe și soluții smart. Euroluce 2025 a pus accent pe iluminatul sculptural, sustenabilitatea materialelor și spații interactive. Ediția din acest an s-a transformat într-o platformă artistică și conceptuală, unde instalațiile poetice, materialele reciclate, sculpturile luminoase și interacțiunea multisenzorială au conturat un peisaj creativ care redefinește relația dintre om, obiect și spațiu. Salone del Mobile Milano 2025, prin secțiunea sa dedicată Euroluce, a reconfirmat statutul de platformă globală a inovației în designul de iluminat. Ediția din acest an a adus în prim plan instalații poetice, forme sculpturale și materiale regenerative, marcând o tranziție clară spre o estetică a empatiei, emoției și conștiinței ecologice. Dacă anul trecut focusul Salone del Mobile a fost pe instalația regretatului David Lynch, anul acesta un întreg pavilion a fost dedicat regizorului italian Paolo Sorrentino. Instalația acestuia, numită la Dolce Atesa, reprezintă o trecere între trecut și prezent, unde totul este posibil. Regizorul Paolo Sorrentino a fost invitatul special al ediției din acest an. Acesta a creat o instalație în care a reinterpretat limbajul cinematografic prin mijloace scenografice, folosind secvențe de lumină pentru a transmite emoții vizuale pure, melancolie, nostalgie, extaz. Unul dintre cele mai spectaculoase trenduri evidențiate la Euroluce 2025 este redefinirea corpurilor de iluminat ca sculpturi luminoase și nu ca simple obiecte de iluminat. We are a family atelier in the Netherlands, around 10-15 minutes from Amsterdam, where we create our lighting sculptures. So we have around 30-35 collections, and next to our standard models we can also create everything customized, even commissioned. So based on our inspiration, we can really embrace a certain interior and space to have this lighting sculpture perfect fitting. Un alt trend puternic prezent este accentul pe sustenabilitate, ilustrat exemplar de designerii care colaborează cu fabricile de sticlă artizanală din Murano. Un proiect remarcabil a fost realizat din cioburi de sticlă reciclate provenite din procesul de suflare, transformate în corpuri de iluminat spectaculoase. We started this project this year. This is the first presentation in Milan, and the project is totally sustainability because it comes from shards of glass. You know, this is Brokis is an enormous, wonderful factory where they blow glass, and when you blow glass, you have shards.
And when I went there, I discovered this mountain of shards. And so, what do you do with the kind? So I see this panel. I felt in love. Interviurile realizate la standuri de către Casa Magazin au confirmat o direcție generală către designul versatil și emoțional care personalizează spațiile fără a compromite funcționalitatea. O tendință importantă este recurgerea la materiale naturale și un angajament pentru designul empatic și naturalizat, în contrast cu estetica industrială rece. Los materiales especiales que nos inspiran para las colecciones, sobre todo son materiales naturales, materiales que inspiran y que se combinan muy bien con la naturaleza. Y también estamos trabajando mucho en algunas de las colecciones que podréis ver, el aluminio, pero trabajado de una forma que aporta mucha calidez. Studioul japonez Taiyu Yamashita Design a reconfigurat radical percepția asupra mobilierului și a spațiului expozițional, transformând lumina într-un mediu sculptural și interactiv. Designerul Taiyu Yamashita a remarcat că, pentru prima dată, a experimentat modul în care privirea umană se leagă direct de obiectul atenției, subliniind interacțiunea dintre spectator și instalație. Salone del Mobile nu este doar un târg de mobilă, ci este o experiență, un loc de inspirație. Avem în spate o instalație al unui designer celebru japonez numită Pontilism. Instalația este o metaforă vizuală care descrie folosirea LED-urilor în micropuncte dispersate în compoziții armonice, asemenea tehnicii picturale impresioniste. Acest tip de iluminare fragmentată creează un efect de profunzime și textură, adăugând spațiului o calitate picturală. În centrul instalației s-a aflat o structură tridimensională compusă din aproximativ 13.000 de sfere transparente, fiecare cu un diametru de 5 cm, suspendate de un tavan oglindit. Aceste sfere, dispuse la intervale egale, difuzau lumina în toate direcțiile, creând un efect vizual de radiație și profunzime. Fie că vorbim despre artizanat reinterpretat, tehnologii modulare sau instalații poetice, tendințele din acest an trasează o direcție clară. Lumina devine nu doar funcție, ci și expresie artistică. Amenajarea unui apartament destinat închirierii implică decizii strategice. Scopul nu este luxul, ci un ambient curat, neutru, eficient și ușor de întreținut, care să atragă chiriași și să ofere un randament bun al investiției. Cum facem acest lucru, ne explică arhitectul Raluca Boroș. Pregătirea unui apartament pentru închiriere nu presupune neapărat o investiție majoră. Secretul stă într-o planificare atentă, alegeri inteligente de materiale și finisaje și o estetică gândită pentru gusturi generale neutre. Scopul este să obții un spațiu funcțional, curat, plăcut și ușor de întreținut, cu un randament bun la închiriere. Arhitectul Raluca Boroș vine cu recomandări practice pentru un rezultat de impact cu investiții minime. Arhitectul îi stă bine cu șantierul. Bine ați venit! Ne aflăm într-un apartament de 3 camere, într-un bloc relativ nou, finalizat acum 10 ani, care a avut mai mulți proprietari. Noul proprietar dorește să-l transforme pentru închiriere și are un buget mic. Vă invităm alături de noi să vedeți ce v-am propus. Focusul trebuie să fie pe funcționalitate, igienă, lumină și durabilitate. Primul lucru, la intrarea în apartament avem această nișă pe care plănuim să o folosim ca și dressing. După îndreptarea pereților, o vom pregăti pentru mobilier la comandă. În general, apartamentele pentru închiriat nu trebuie mobilate excesiv sau cu piese scumpe, ci curate, luminoase și bine compartimentate. În continuare se învecinează cu bucătăria, unde era o faianță în care ni s-a părut îngrozitor de urâtă, pe care am dat-o jos. Vom pregăti faianța nouă, păstrăm gresia pentru că este într-o culoare neutră și ne ajută mult la buget.
Finisajele sunt esențiale pentru prima impresie. Chiar dacă nu faci o renovare completă, anumite retușuri pot schimba radical aspectul, ca schimbarea parchetului, o nouă paletă cromatică pentru pereți și chiar schimbarea sistemelor de iluminat. Deși inițial nu ne propusesem și nu fusese în bugetul nostru să schimbăm ușile, am fost nevoiți. În momentul în care am desfăcut parchetul, au rămas niște goluri foarte mari neacoperite de pervazurile ușilor. Am optat pentru niște uși simple, cu un fladder discret, iar feroneria am montat-o în contrast pentru că am avut nevoie de acel detaliu, acel plus de element metalic pe care îl vom regăsi în partea de lumini, de lămpi în aceeași culoare cu tâmplăria și avem un accent contrast. Dormitorul este una dintre cele mai importante încăperi pentru potențialul chiriaș. Aici se caută liniște, igienă, spațiu de depozitare și o atmosferă relaxantă. În dormitoare am făcut aceste rigole, aceste scafe din gips pentru a ascunde și a marca perdelele și draperiile ca un detaliu discret. Unul dintre cele mai provocatoare lucruri ale acestui apartament este faptul că dormitoarele nu sunt rectangulare, ele au forme trapezoidale și se închid în triunghi. Nu este necesar să demolezi tot pentru a avea o baie prezentabilă. Verifică dacă instalațiile funcționează corect, dacă nu există infiltrații și dacă ventilația este suficientă. Cea mai amplă investiție și cel mai scump metru pătrat dintr-o casă este, de fapt, baie. Am decopertat totul ca să putem hidroizola, am scos cada pentru că era complet nepotrivită pentru închiriere, majoritatea chiriașilor preferând dușul. Am hidroizolat atât cu membrană cât și cu hidroizolație umedă pensulată în 2 straturi să ne asigurăm că nu vom supăra vecinii și am optat pentru o gresie și o faianță din comerț, din marile supermarketuri. Prin soluții inteligente ca vopsirea faianței, mobilierul economic, iluminat eficient și accesorii discrete pot crea un spațiu bine definit, fără renovări costisitoare. O caravană mobilă dedicată inovației în mobilier străbate România, aducând aproape de profesioniștii din industrie cele mai noi soluții tehnice pentru amenajarea spațiilor moderne. Concepută ca un showroom pe roți, aceasta oferă o experiență interactivă cu sisteme funcționale și demonstrații live. Cu siguranță ați văzut prin țară circulând minivanul din spatele meu. Este al unuia dintre cei mai mari producători de feronerie pentru mobilier. Mobilier atât de necesar în casele noastre. Și sunt prezenți la diverse firme ce distribuie aceste produse pentru a veni în ajutorul producătorilor de mobilier. Ajutor pentru producție sau ajutor care este ajutoare pentru prelucrare. Pentru prelucrare. Mai exact, ce faceți cu ce se găsește în acest van? Avem expus atât mașina de găurit și montat feronerie, cât și ajutoarele pentru prelucrare, șabloanele care te ajută la absolut orice înseamnă găurirea și montarea feroneriei noastre. Spațiul expozițional este unul interactiv și se adresează și profesioniștilor din domeniul producției de mobilă. Aceștia pot testa ultimele dispozitive de asamblare adaptate necesităților de prelucrare particulare și, de asemenea, experimenta direct un concept digital interactiv care permite configurarea de corpuri de mobilier și identificarea feroneriei corespunzătoare pentru proiecte individuale. Configuratorul ce face? Introduc de fapt dimensiunile corpurilor, cerințele, că am nevoie de glisiere, am nevoie de balamare, sistem de ridicare și el ce face? După care, după ce am terminat corpul de configurat să fie complet, l-am trimis ori pe un stick, îl iei pe un stick și îl pui în ecran, ori dacă nu, îl poți trimite pe un stick wireless direct de acasă, din atelier, direct către mașinărie. După care ne apucăm de toate cotele unde trebuie să fac toate cotele, toate găuririle, tot ce înseamnă, tot ce ne-am ales noi să punem în corpul respectiv. Deci acest utilaj face toată prelucrarea necesară în atelier. Utilajul, după ce am trimis, utilajul te ajută să faci absolut orice găurire necesară pentru feronerie, atât găuririle cât și montarea lor. Balamale demontabile le putem presa. Avem aici fișierele în care am lucrat, putem deschide un fișier și luăm pas cu pas fiecare găurire în parte. Fiecare piesă, fiecare reper al mobilierului pe care îl facem. Fiecare cu capul lui, avem cap de demontabili cu chip, cap de găurire pentru glisiere, orice tip de glisiere, cap de găurit pentru butonii de poliță, cap de găurit pentru balamale, serii de găuri, absolut orice înseamnă găurirea pentru feronerie.
După această găurire au rezultat montarea demontabilului plus găurile de cep pe partea plăcii, cât și găurile pentru cep și gaura în cant pentru demontabil. Știu că a mai apărut un dispozitiv ce mă ajută atât în atelier cât și, eu știu, pe teren, să fac niște prelucrări, să dau găuri de balamale, găuri pentru dibluri. Cât de complex este? Într-adevăr, acesta este dispozitivul despre care îmi spui, este Ecodrill-ul, varianta nouă. Te ajută să dai găuri pentru balamale, atât pentru balamalele cu șurub, cât și cele cu dibluri sau inserta. Îi poți pune aspirator. Ai aici limitatorul de adâncime. Poți da, dacă vrei, gaura să punctezi doar pentru șurub sau dacă nu, poți să dai gaura completă pentru diblurile de la balama. Ai nevoie de o șurubelniță electrică cu care poți acționa freza și burghele aferente. Aici mai ai șablonul pentru plăcuțele de montaj, care se pune pe placă și îți poți puncta plăcuțele pentru balamale atât drepte cât și cruce. Caravana dedicată industriei de mobilier traversează în această perioadă mai multe orașe din România, aducând în prim plan cele mai noi soluții de feronerie, sisteme de deschidere și organizare inteligentă a spațiilor din locuințe, fiind accesibilă gratuit pentru profesioniști și publicul interesat. Granițele dintre interior și exterior devin tot mai fluide, iar pergolele de înaltă calitate, inspirate din tradiția estetică mediteraneană și perfecționate prin tehnologiile de ultimă generație, redefinesc conceptul de confort în aer liber. Orașul Milano a devenit pentru o săptămână capitala mondială a designului. Aici se stabilesc tendințele care vor defini spațiile de locuit ale viitorului, iar în acest context, spațiul outdoor a devenit vedetă. În cadrul showroom-ului Living Wow, partea Milan Contract District, arhitecți, dezvoltatori și designeri lucrează împreună pentru a crea spațiul perfect. Aici, exteriorul nu este o anexă, ci o continuare firească a interioarelor. Structurile de exterior prezentate aici vin dintr-o tradiție solidă. Vorbim despre un producător italian fondat în 1978 cu peste 45 de ani de inovație în domeniul protecției solare și al arhitecturii outdoor. Questo è sicuramente un prodotto speciale, mi fa molto piacere presentarvelo, io sono Stefano Sgredoni, direttore commerciale, Head of Sales di Corradi. Questo prodotto è un nostro prodotto di punta che si chiama Imago, e quindi una pergola bioclimatica che rappresenta benissimo, diciamo così, quella che è il DNA di Corradi e quindi un'azienda che promuove fortemente il design italiano. Pergola Imago este un exemplu de arhitectură inteligentă, reglează lumina, ventilația și creează un confort termic natural, totul cu un design impecabil. Perché la pergola bioclimatica si chiama bioclimatica? Perché riesce attraverso un gioco di lamelle che si aprono e si chiudono a regolare il comfort all'interno della pergola stessa. Quindi io riesco a creare un effetto, diciamo così, di condizionamento, di ventilazione, aprendo le lamelle a seconda che ci sia più o meno caldo o anche a regolare quella che è appunto la luce che io voglio far entrare, quindi l'irraggiamento solare. Ce era odată doar un loc cu o umbrelă de soare și două scaune devine acum o cameră completă, dining, birou, lounge. Designul acestor structuri e inspirat din arhitectura navală cu linii minimaliste, culori naturale și materiale premium. È una installazione particolarmente di successo perché qui vediamo come l'esterno dialoga con l'interno, diventa una continuazione di uno spazio interno dove abbiamo una dining room che poi appunto viene continuata con questo che può diventare un patio e quindi all'occasione può diventare sofà, spazio per la cena. În arhitectura contemporană, terasa nu mai e un simplu colț de relaxare. Este o extensie reală a casei și devine spațiul în care tehnologia se întâlnește cu designul și natura. Noi, devo dire, siamo molto orgogliosi e felici della collaborazione che abbiamo in Romania con l'azienda Cupola. È una collaborazione che dura da quasi 20 anni. Cupola è il nostro rivenditore esclusivo e quindi distributore esclusivo di prodotti sulla Romania e devo dire che si è distinto nel corso degli anni perché è un interlocutore capace di proporre un prodotto di design italiano anche in contesti di grandissima competizione, di prodotti magari che arrivano da paesi a basso costo.
Tocmai de aceea, fiecare aspect contează, de la calitatea componentelor, tehnologia sistemului de umbrire și montaj. Soluțiile clasice de umbrire produse de această companie au putut fi văzute și în cadrul unei expoziții atipice în curtea uneia dintre cele mai cunoscute biserici protestante din Milano. Producătorul este considerat un pionier în domeniu, fiind cel care a lansat primul sistem de tip pergotenda, adică un acoperiș textil retractabil, impermeabil, gândit pentru a proteja și transforma terasa într-un spațiu locuibil. Pe piața din România, aceste structuri sunt prezente de aproape 2 decenii, printr-un parteneriat solid cu un distribuitor local specializat. Proiectele realizate aici, de la rezidențial de lux până la hoteluri și restaurante, demonstrează o adaptare fidelă a designului italian la cerințele pieței locale. Dacă te pasionează casele smart, designul cool și tot ce înseamnă energie verde, nu rata cel mai cool eveniment dedicat. Între 22 și 24 mai, la Hala la Minor din București, are loc Energy Expo și ghici ce? Emisiunea Casa Magazin, pe care sigur o știi dacă ești pasionat de arhitectură și interioare, e partener oficial. Eu zic să nu ratezi NZEP Show și mai ales ziua de 24 mai. Să vedem de ce. Descoperă viitorul locuințelor inteligente și sustenabile la Energy Expo 2025 NZEP Day by Casa Magazin. Pe 24 mai te invităm la o serie de workshop-uri dinamice, moderate de specialiștii Casa Magazin, alături de invitați de top din industrie. De la soluții Smart Home, care îți transformă viața de zi cu zi, la strategii pentru construcții verzi, investiții smart pentru orașe inteligente și tehnologii de ultimă generație pentru clădiri eficiente energetic, toate într-un maraton de idei inovatoare și soluții practice. Fii parte din schimbare și descoperă cum poți construi un viitor mai verde, mai smart, mai aproape de tine. Urmărește Casa Magazin și vino la Energy Expo 2025, locul unde casele inteligente prind viață. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe platformele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Această emisiune este prezentată de Bloom, Alumil, sisteme arhitecturale, Devalt România, Everart, canapele la comandă.